Hei și bine v-am regăsit la un nou video. Eu sunt Alexia și astăzi ne vom juca Free Fire CS Ranked. Și vom începe să jucăm împreună cu voi, să vedeți cum joc. Știu că nu joc prea bine, dar nu știu ce am azi, dar nu joc bine. Că eu joc foarte bine de general, dar nu știu ce are. Nu mai joc bine. Și cam atâta vreau să zic. Hai să intrăm în meci. Să vedem, să vă arăt și vouă cum joc. Mă apucat să-mi iau armă. Jucăm cu ce avem. I-am dat cap la unul, da, nu l-am nimerit, că a venit celălalt. Le dăm. Bă, frate, mă dă cu nubi. Și mai sunt și versus 4. Sunt zile în care mă dă cu nubi. Bă, frate, nu. Și dă cât eu joc, dar acum văd că mă dă cu ăștia mai buni. Bă, da, fix ce ziceam. Mai ziceți voi acum. Nu dă cu prea nubi. Să vedem. Unde-i? Uite-l. Stările bune. Nu știu cum dracu să fac. Să am setările bune. Asta e bună. Și tare setați. Așa. Și bam așa. Nu am setările bune. Fără nicio glumiță. Nu știu, nu mai știu ce setări aveam înainte. 90, 5, 5. Fuck. Afucău, mătii. Bă, fraților, când merge robotul ăsta cu afecau amânsii.
Și nu mai știu ce setări aveam înainte, efectiv. Gata. Bani. Mergi, mă. Uite și tu. Sensibilitatea. Fuck. Ne revenim. Ne revenim, fraților și fetelor, că sunt fată, dacă nu știați. Ne revenim, ok? Gameaș. Cap. Easy Zlatan Boy. Bă, mi-a plăcut capul ăla cu Deagle-ul. N-am luat eu de la început. Nu aveam bani, că mă gândeam că vreau și eu să joc așa pe puști. Dar am jucat-o bine. Trebuia să iau de la început Deagle. Da, na.
Așa se numește, nu? Parcă se numea... cumva, dar așa-i zic eu. Deagle. El se numește parcă... deci... Desert Angel. Parcă... Eu zic Deagle. Dau cap cu el. Dau cap. Hai că avem și meciul ăsta aceleași arme. Asta nu e de aia acum. E aia originală. A, bun, nu. I love you like I love you. Eu nu mă duc direct, cam în plan. Ok, a luat-o pe la spate. Nici nu ajung. Fac. Credeam că e inamicul. Ba da, e. Ba da. Da. Firar. Fac, mă, dă cu noob în echipă. Las că o să joc și cu Andrei. Și poate că mi-am făcut și o setările în sfârșit. Și na, poate. Andrei are și Diamond, dar nu la asta, are parcă la bere ranched. Dar eu mai am puțin și fac și la asta, Diamond, că n-am făcut, că sunt la platină 4. Băgați în seamă ce fac eu. Tot-te fă! Tot-te bă! O forță cu Deagle-ul. Fac! Unde trage morții lui? Help me, bă! Dă-mi drept cu viață! Ca mea-aș. Nubii măsii, că n-ai cu cine, bro. Sper că mi-am luat Deagle. Vedeți, da? Că am ținut pe cap. Mulți. Ești de acolo, mâncatear. Băga mea, știu unde tragi. Fac, am lag. Fac. Cum? Bă, am semnat. Fac. Cum? Bă, dă încolo. Bă, bro!
Am lag. Bro! What the fuck? Să-mi bag eu piciorul. Conectează! Bă, fraților! Dacă mi s-a mai întâmplat mie asta spre mie pește, să mor eu. Network auto reconnecting. Că trebuia să-mi activez de la început Wi-Fi-ul. Că mi-a și piciorul că a jucat ăla. Băga mea-și că credeam că e Deagle-ul. Băga mea-și! Bă, frate! I-am dat cabla ăla. Și nu vin ăștia când bag ceva în ei. Frate, nu știu să joace. Cu cine? Andrei, ai ieșit? Nu. Da? Nu. Cum mă, nu? Mă, nu mai joc. Bă, fraților, joc. Gata, ești. Meci. N-ai ieșit din joc. Deci. Atunci te mergi? Nu. În sfârșit intru și eu cu cineva mai bun. Ca să ne legeți. În sfârșit am și eu cu cineva mai bun în echipa asta. Ia să vedem. Deci. Frate, dar ne dă cu aceleași arme. Bă, unde-i Deagle-ul? Nu mai avem Deagle, fraților. Bă, urăsc Clash Royale. De ce nu dă aceleași arme în fiecare meci? Urăsc. Efectiv urăsc. Bam. Fac, n-ajunge până acolo. Bă, mi se pare mie să YouTube-ul mai mare acum. Mor eu. Unde-i, mă? Andrei, vin încoa. Să mă regi. Aha! Uite-l. S-a pus pe post de tufiș. Bă, mi s-a pus ținta pe altul. Băga mea-și piciorul. Vedeți? Andrei, să vii cu mine, că am un plan bine aranjat. Ok? Așa. Ce? Păi tu. Ignorați că sunt pe ultimul loc, dar... Bă. Nu am indirect. N-am direcție, am indirecție. Aici cred că nu o să vină nimeni, da. Nu e nimeni pe mijloc. Sau, ba vine. Cam ești. Lăsa în față să mă... Băga mea-și piciorul. Bă! Sunt toți aici. Am bine să muși microfonul. Fake yes. Mă, ce cap i-am dat! Bă, jucăm aici cu un hacker să mă... Hai că hacker dacă e. Bă, dar de ce nu mai e Deagle? Nu-i corect. Fără Deagle.
Voi ce ziceți, e corect? Fără deagle. Hiu, spichi. Hiu, pischi. Filmedinele, spichi. Metifici, spichi. Parcă văd că ne ia pe la spate. Să mor eu, dar nu. Spichi. Sunt sus. E sus. Mă, ce direcție bună. Deci trebuie să mă mișc. Că mi se pune ținta automat. Pentru că am băgat o setare. Fuck yes. Bă, vreau și eu să fac un kill ca la carte. Fii atent. Fiți atenți aici ce cable dau. Uitați-vă puțin. Doar uitați-vă. Ca la carte așa. Bă, știam eu. Fuck, aveam ținta pe cap! Fuck. Uite, și eu aveam așa, băga mea așa. Na, joacă pe asta. Ziceți voi ceva. Aia trebuie să-mi iau. Vreau și eu să-mi schimb numele într-o zi. Vreau să-mi cumpăr un nickname. Adică eu am pe contul secundar un nickname de la, un card de la de schimb, care schimbi. Adică poți să-ți donezi. Și eu am pe contul secundar. Adică pe contul meu secundar de Free Fire. Am acolo un nickname ca la carte. Deci, să nu ziceți voi ceva. Eu nu o să mă pun acolo, fiindcă toți se duc acolo în casă. Acum, fără nicio... Intrăm frumos, luăm STV-ul. Stăm mai așa. Sărim și noi. Aici, mă. De unde morții ei trage? E acolo. E în față de tot unde am fost noi. Andrei nu e acolo, e în față unde eram noi înainte. Acolo? Nu, mă, unde ne respawnăm noi. E și acolo unul, dar e și acolo unde ne respawnăm noi. A murit. E în partea cealaltă. Uite-l, e sus. Ba nu, e jos, uite-l, e jos acolo. Omul clas. Îi zici la ton mașnot. Dă-i ready. I'm the boss, kick out. Dedicație pentru Andrei.
Vă spăr mereu, vă spăr, te-am spăr. Te-am spăr mereu, te-am spăr. E partea a doua, că mi-am făcut căștile mai lungi și îmi stau alternate pe cap. Și mi le-am făcut mai mici acum, ca să mi se potrivească. Bine, mă, avem deagle. Avem Desert Angel. Ok? Mai pe engleziște, dacă știți ce zic. Dacă știi ce zic. Dacă ne dă cu hacker de aia să mor dacă mă mai joc ceva. Mergem frumos aici. Bam. Ignorați că sunt cel mai mare. Bă, ne-a dat cu același de mai devreme, el Suki ăla. Ei. Era unul rău, acum vine la voi. Îmi bag ceva în el dacă vine. Nu ăsta. Ia să vedem. M-am dus să-l bag cu coasa să mor eu. Nu l-am mai putut cu coasa. Vreau să bag pe cineva cu coasa. Challenge. Vrei să jucăm pe provocări? Ce? Ceva ce mai multe chilii. Bă, pe provocări. Da, ceva ce... Să ne dăm la fiecare câte o provocare. Primul care face kill ăla dă provocare la celălalt. Ok, hai. Ok. Ok, primul kill. Am făcut kill. Provocare. Fii atent, te duci la 1 și te duci și-l omori cu pumnul. Adică nu ții nicio armă. Le arunci pe toate. Ce, mă? Arunci armele jos și te duci la el cu pumnul și-l bați. Provocare n-ai voie. Te verific. Ia să te văd. Unde ești, mă? Aruncă-le. Aruncă-le, am zis. Aruncă arma. Așa. Hai că o iau eu să fiu sigură. Acum, hai. Du-te la ei, direct. Cu pumnii, da? Fără nicio discuție. Du-te cu pumnii. Iar kill. Andrei, vezi că o să mai primești o provocare în runda viitoare. Unde să mă ia? Ai omorât pe cineva până acum? Du-te direct! Ce stai? Cum să nu doar, mă? Bă, dar ne-am dat cu același ăla. Ce bucare ai? Ce? Ce bucare? Da, am uitat. Că am făcut kill. Deci, îți iei un pistol. Bă, cel mai prost pistol. Primul pistol, da? Și te duci și eu omori cu el. Ce pistol? Da, orice. Da, în afară de la bun, Desert Angel. Îți iei cel mai prost pistol. La furtin. Nu-mi pasă, atunci te duci cu pumnii. Am pistol. Bine, hai. Joci cu ăla. Trebuie să facem kill-uri. Mai bro. Am murit, băga mea, și eu nu mi-am dat seama. Și încă încercam să trag. L-am omorât! Să mor tu. Să mor eu. Uite-l.
I-a dat viață. Perfect. Ia să vedem, să vedem. Dacă ai făcut kill. Stai să vedem. Dar trebuia să fie meciul trecut, da, hai. Încăcat, că ăla l-ai făcut de prima rundă. Pa, nu. Bine, hai. Bolean, dar la aia cap. Hai direct. Băi, eu v-am zis că dacă intru cu Andrei joc mai bine, că am și eu cu cine să mă joc. Dar acum, na, dacă voi nu m-ați crezut, ați văzut. Bă, le-am dat la aia cap cu Desert Angelul ăla. Ce? Înseamnă că ține să nu-și cumpăr pistol. Păi de ce? Că trebuia un meci. Acum, meciul trecut trebuia. Da, bă, că ai la unul pe ăla. Nu-mi pas. Bă, nu cumpăr ăla, Meciul trecut. că pas cu pumnii. Nu. Am zis meciul trecut. În fiecare meci. Cine face primul kill? Sunt doi în spate. Băga mea aș. Uitați-vă și voi. Uitați-vă și voi. Cu cine mă joc. Uitați-vă doar. Uitați-vă cu cine mă joc. Uitați-vă. Puh! Am câștigat, bă? Ce ți-vă morții voștri? Bă, da, chiar că ăsta e ca Desert Angelul. Nu e la... Nu e la fel? Că așa știu. Ia să vedem dacă a făcut Andrei vreun kill. 0. Bă, a făcut! Ce jelul pijezi, mă? Ce provocare îmi dai? Pentru meciul viitor? Zi! Băga mea pentru tine e. Zi! De ce-ți cumperi ce să-mi dai mie? Bine. Bă, ce cumperi să-mi dai mie? Hai. Hai, da. Eu asta vreau să cumpăr în loc de Desert Angel. Da, hai. Na. Vino aici ca să nu iau ăștia. Și jos cu mine. Unde-i mă ghiozdanul? Ce? Hai, uite. Ia. Dacă tot nu ai timp să ții nimic. Da. Chiar n-am timp. M-am omorât! Aici să mă treci decât aia care e de viață. Că tu n-ai amă. Tu de-a cumpărat amă? Am luat-o pe aia care i-a aruncat totul. Bă, da, vezi că ce... Puuu! Frate! Dar n-a băgat Desert Angelul. Înseamnă că e STV-ul. STV.